Am zis ca un psiholog să vorbesc despre nutriție. De ce? Pentru că din cercetările și studiile mele din ultimii ani am văzut cât de puternică este legătura dintre mâncare, nutrienți și alimente și comportamentul nostru. Mai exact, cum alimentația modifică gândirea, trăirea și acțiunile noastre. Cauzele pierderii părului pot fi diferite de la cele hormonale sau androgenice, la cele genetice sau ereditare, sau cele care derivă, la cei mai mulți, de la un deficit de alimente. Principalii factori care duc însă la pierderea părului sunt stresul psihic, depresia, îngrijorările excesive când ne gândim la toate prostiile, după aia menopauza, pilulele contraceptive, sarcina, dezechilibrele hormonale, când nu mai facem amor, nu mai îmbrățișăm, nu ne mai sărutăm, nu mai dăm o emoție cuiva. Aici sunt dezechilibre hormonale. Alții care au probleme cu glanda tiroidă poate să fie de asemenea o cauză pentru căderea părului. Alte cauze sunt în medicamentele, mai ales în cele chimioterapice, medicamentele anticoagulante, beta-blocante, cele care scad colesterolul și cele tiroidiene, după cum am spus. Cea mai eficientă formă de tratament împotriva căderii părului sunt cu ginseng în formă de fiole. Se poate folosi media o fiolă pe săptămână. O cutie cu 12 fiole ajunge cam aproximativ 3 luni de zile. Acest mod poate fi completat de folosirea șamponului cu ginseng și pentru cine se simte capabil și cu mult curaj să ducă, dacă apare un simptom, poate dubla această doză de la o fiolă la 2. În cazul în care nu știai, poți folosești frunzele de nuc pentru păr, mai exact pentru a stopa căderea părului și pentru a păstra sănătatea podoabei noastre capilare, cum și eu, de puține ori, că nu prea m-a interesat acest lucru prea des, am făcut-o. Este un tratament destul de, sau foarte ieftin, poți găsi nuci, poți lua frunzele și este foarte eficient, mult mai eficient decât multe alte produse chimice din comerț care costă foarte mulți bani. Pentru a stopa căderea părului ai nevoie de 500 de grame, deci cam 4-5 mâini de frunze uscate, pe care să le fierbi în 2 litri de apă. Ei bine, tinctura aceasta din frunze de nuc se va utiliza în modul următor. Vei folosi 8 sau 10 picături într-un litru de apă, amesteci foarte bine, iar apoi clătești părul și îl masezi foarte bine. Și poți face așa pentru mult timp. Soluția asta va ajuta firele de păr să se devină mult mai ferme, dar și în același timp va stopa căderea părului. Sub formă de capsule sau de tinctură, ardeiul te determină intensificarea circulației sanguine, iar diluat cu puțină apă și aplicat la rădăcina părului, tinctura favorizează creșterea lui. De asemenea, determină regenerarea și îndesirea lui folosindu-se cam de 3-4 ori pe lună. Poți folosi 1-2 gălbenușuri de ou, 2 linguri de tinctură de urzică, găsești sau îți faci, 4 linguri de apă și 2 grame de lăptișor de matcă pur. Poți folosești 2 lingurițe dozatoare. Se amestecă aceste ingrediente și se folosește de 2 ori pe săptămână prin masarea acestei paste a scalpului cu mișcări circulare și fricționarea rădăcinii de păr timp de 3, 4, 5 minute și ulterior stai 10 minute cu el pe scalp și ulterior clătești intens cu apă. Omogenizezi la amesteci, creezi o pastă și aceste ingrediente le aplici ca mască la rădăcină sau de la rădăcină spre vârfuri dacă ai părul mai lung, folosind o pensulă de vopsit. Lasă masca să acționeze cam 30-40 de minute și după aia clătește părul cu apă caldă. Vitamina A ajută glandele pielii să producă ceea ce știm că e necesar pentru păr, sebum. Această substanță uleioasă, sebumul, ajută la hidratarea scalpului pentru a menține părul sănătos. Cam 35 de grame de spanac asigură doza zilnică cam până la 54%, 55% din necesarul zilnic de vitamina A.